Bună, dragii mei! Ați văzut că micul creștin se gândea în fiecare zi la cetatea cerească. Voi v-ați mai gândit la cetatea cerească? Orice creștin adevărat se gândește zilnic la cetatea cerească. Cu siguranță că ați fost atenți la poveste și ați observat că printre copiii care râdeau de micul creștin se afla și creștina. O fetiță care nu a râs de micul creștin și la care i-a părut rău de felul în care se purtau copiii cu micul creștin și cum râdeau de el. Totuși, ea nu a avut curajul să îl apere pe micul creștin în fața copiilor. Vouă vi s-a întâmplat să vedeți că prietenii de joacă râd de un copil? Să vă pară rău, dar să nu îl apărați pe acel copil în fața prietenilor de joacă? De ce credeți că nu l-a apărat creștina pe micul creștin în fața copiilor ce râdeau de el? Așa este, ea nu a avut curajul să îl apere pentru că îi era teamă să nu râdă și de ea copiii. Mica creștină, deși era bună și se numea creștină, nu credea nici ea în cartea veche și în cetatea cerească. Voi ce credeți? Toți prietenii voștri care se numesc creștini cred cu adevărat în cartea veche, Biblia, și în cetatea cerească? Așa este. Din păcate, nu toți copiii care se numesc creștini cred cu adevărat în Biblie și în cetatea cerească. Acesta este și motivul pentru care nici creștina nu a avut curajul să îl apere pe micul creștin atunci când acesta a fost batjocorit de copiii ce îl înconjurau. Nu poți să aperi pe cineva dacă nu crezi cu adevărat în adevărul Bibliei. Doar Fiul Regelui dă putere tuturor celor ce cred în El să aibă curaj și să apere adevărul și pe cei care caută adevărul. Vă amintiți că evanghelistul i-a spus micului creștin că tot ce scrie în cartea veche, Biblia, este adevărat și că el trebuie să ajungă în cetatea cerească. Vă mai amintiți ce i-a spus evanghelistul micului creștin? Care este condiția pentru a ajunge în cetatea cerească? Așa este. Mă bucur că ați fost atenți. Calea spre cetatea cerească e prin poartă. Vă invit să veniți să ascultăm continuarea poveștii pentru a vedea dacă micul creștin a ascultat, a găsit poarta și a bătut la ea. Oare cine sunt servii regelui și ce îi vor spune micului creștin? Despre ce poartă să fie vorba? Vă aștept pe toți să călătorim împreună mai departe, alături de micul creștin, spre cetatea cerească. Să nu uitați să vă gândiți zilnic la cetatea cerească, dragi copii. Pe curând!